Salut dragilor! Prietenii mei de la PowerTech au venit cu un set de 10 întrebări la care vreau să răspund cât se poate de sincer și sper să vă inspir și să vă ajut pentru perioada asta. Hai să începem! Prima întrebare. Care este snack-ul tău preferat? Am zis că o să fiu sincer, da? Destul de simplu. Biscuiții și ciocolata. Le alternez între biscuiți integral și biscuiți normal și, bineînțeles, ciocolată normală, ciocolată neagră și ciocolată cu mentă. Cam astea sunt preferințele mele și încerc să nu consum zilnic, clar. Să vedem mai departe. Gătești mai des în această perioadă sau preferi să comanzi? Să ne înțelegem. Eu nu gătesc. Dora gătește, eu mănânc, bun. Dar Dora gătește foarte, foarte bine. Într-adevăr, mănânc, cred că 95% acasă și comand foarte rar. De obicei, dacă comand o dată la 2 săptămâni, ca să nu uit gustul la pizza, fac o comandă de pizza și îmi fac de cap. Dar în rest, mănânc acasă, mâncare gătită. Mai departe, ce cărți citești în această perioadă și ce cărți recomanzi? Păi, în primul rând, citesc cărți și articole din domeniul meu, din fitness. Vreau să rămân actualizat, vreau să învăț tot mai mult. Și pe lângă asta, îmi plac romanele istorice. De exemplu, acum sunt la al 3-lea roman istoric. Cartea pe care o citesc acum se numește Tatuatorul de la Auschwitz. Chiar o recomand, e super, super mișto. Și ce recomand pe lângă asta e, bineînțeles, să citiți. Că e vorba de articole, că e vorba de cărți, citiți că vă face bine. Întrebarea numărul 4. Ce faci în timpul liber? Cam ce făceam și până acum. Petrec timp cu familia, mă antrenez și citesc. Acum că am mai mult timp liber decât înainte, am adăugat meditație, sunt foarte sincer, da? Și filme sau seriale. Te-ai reconectat cu anumite activități în această perioadă? Chiar că m-am reconectat, mai ales cu scrisul. Scrisul în domeniul meu, scrisul de programe de antrenament, ceea ce îmi place foarte, foarte mult să fac și nu prea aveam timp înainte, decât seara, târziu sau noaptea, stăteam și scriam programe. Acum e una dintre activitățile cu care m-am reconectat și îmi face plăcere. Care este serialul tău preferat? Aici o chestie interesantă pentru că eu de obicei la seriale nu mă uit de mai multe ori, dar la filme mă uit. De exemplu, serialul meu preferat este Game of Thrones. Știm că s-a terminat seria de mult. Nu-mi place să mă uit încă o dată la seriale, așa că am reluat seria universului Marvel și am început să mă uit la toate filmele. Sunt 23 în total și am ajuns pe la 80% din ele. Așa că spor la serialele voastre și la filmele voastre preferate. Cum este să lucrezi de acasă ca personal trainer și cum reacționează clienții? Păi, în primul rând, aș spune cheia este adaptarea la orice situație. De 2 luni de zile, asta e normalitatea și trebuie automat să ne adaptăm la normalitatea asta. Lucrez online, predând clase, am grupuri de clienți și am clienți cărora le fac programe scrise, le fac videouri cu exerciții și tot felul. Deci clienții, pot să zic că reacționează destul de ok. Dar, sincer, și mie mi-e dor de interacțiunea fizică și de socializare și, bineînțeles, de sală, de a preda clase acolo cu oamenii, de energia și tot ce înseamnă. Cum vă folosiți de această perioadă din punct de vedere educațional? Și ce metode folosiți pentru a acumula informații de calitate? Eu am 3 surse. Prima, cărțile, a doua, articolele și a treia sunt podcasturile. Astea sunt sursele mele principale de informație și autoeducare. Cum vă influențează timpul petrecut acasă împreună cu familia sau singuri? Bun, stați așa. Timp cu mine am doar dacă ies la alergare singur, să ne înțelegem. Dar îmi place că sunt mult mai conectat la activitățile copiilor mei,
la activitățile cu familia și îmi place, chiar îmi place că le ofer mult mai multă atenție, lucrez mai puțin și mai eficient și asta cumva ne conectează și ne apropie ca și familie mult mai bine decât înainte. Nu zic că nu eram apropiați înainte, eram foarte apropiați, dar acum e mult mai intens. Și ultima întrebare, cum v-ați reorganizat obiectivele în această perioadă? Aș spune mult mai bine și mult mai eficient, dar depinde la ce obiective ne referim. Dacă vorbim despre obiectivele mele ca și sportiv, sunt cam aceleași pentru că am tot ce îmi trebuie ca să mă antrenez în continuare la fel. Planul de antrenament a rămas același, programul. Celelalte obiective, în schimb, privind restul zilei, le-am organizat mult mai bine pentru că mă ajut mult de agenda. Îmi trec acolo toate activitățile pe care le am zilnic, le respect cu strictețe și sunt mult mai organizat și mai eficient. Dragilor, vreau să vă mulțumesc frumos pentru că m-ați ascultat. Sper că v-a ajutat setul ăsta de întrebări și răspunsuri și după cum ați văzut, am adăugat activități noi, mi-am organizat timpul mult mai bine într-o zi și am devenit mai eficient, pot să zic, în perioada asta, chiar dacă mi-e dor de tot ce făceam înainte, dar ne raportăm la ce e normal și ne adaptăm la orice situație. Și dacă ne întoarcem în epoca de piatră, trebuie să ne adaptăm cu sulițe și cu arcuri. V-am pupat!